Salutare tuturor, eu sunt Xtepov și bine am găsit la al doilea episod de SG de pe canalul nostru. E greu, e foarte greu, încerc să mă abțin de a face ca episodul trecut. Ok, l-am omorât pe ăsta. Fugim repede că s-ar putea să ne ia ăștia. Deci mă încoace. Lăsăm în pace. Ăia deja s-au dus pe la ruta noastră. GG pentru că am prins sabie de la spawn și armură foarte bună. Noi lăsăm pe ăștia să ne ia ruta. Adică pe ăsta. Să nu ne audă. Are și el sabie, îmi place armura lui. Și l-am prins aici. Și o să se întoarcă și trec cu arcul. Da, am ghicit mișcarea lui. Destul de inteligentă, dar nici chiar. Sper să nu fie intrat nimeni în peșteră. Văd pe unul care vine. De fapt, văd pe unul care e pe rută. What? Ba, nu mă, e în perete undeva. Mă sperii puțin. Ne golim noi inventarul după. Mi se mișcă foarte laggy, dar nu înțeleg de ce. Adică nu laggy în spike-uri. Acum nu mi se mai mișcă, dar mi s-a mișcat. Sper să nu pierd mece pentru că e prea OP ce am prins. Așa zic eu. Am mai filmat unul, nu știu dacă să-l postez. Habar n-am dacă ăsta e al doilea episod, v-am spus că mai bine... full iron. Full out. Ok, hai să luăm și chestia și să aruncăm toate itemele nefolositoare și să ne aranjăm noi inventarul. Avem mâncare, e ok, hai să mergem și să luăm următorul tier 2. Filmăm pe Badlion, dacă nu știați. Sper să-mi dea un diamond. Boss. Să rămână. Ce vrea tipul ăsta? Ne-a dat un hit, a crezut că ne putea... Nu pot să cred ce pot să fac. Am avut lag. E normal, am apăsat pe shift înainte să ajung acolo. Nu. Cât durează focul? Așa. Sper să nu vină cineva acum să-mi dea... să mă omoare. Cum am putut să intru oare acolo? Îmi place să mișc alea. Dar hai să mergem noi. Ne riscăm. Nu putem să stăm ca niște lași aici. Și să ne ascundem într-o peșteră. Glumit. Am avut noroc că nu ne-au picat iteme nașpa, adică, să spunem, am mai încercat să filmez unul. Deci, pe zona 85 se joacă foarte mult. Ce înseamnă asta? Adică se votează foarte mult mapa asta. Deci, o mare parte din videoclipuri probabil vor fi pe zona 85. Flintul se găsește foarte greu, deci problemă cu săgețile.
activăm noi F3B-ul. Nu știu dacă l-am activat. F3B, așa. Perfectos. F3B-ul nu e hack, e doar să vezi playerii, cum să le vă spun eu, așa că sunt mai curios. Și l-am văzut deja pe unul. Dar mergem noi să ne facem sabie de diamond. Și vă arăt și un trick. Un trick, oh my god. Pe această mapă aveți nevoie de un FNS. Și vă arăt eu imediat mai întâi să-mi craftez eu sabia și iau tier 2 pe care probabil este luat. Te rog, zi. Nimic folositor, dar oricum vă voi arăta că nimeni nu poate să ajungă aici. Ne craftăm noi săbiuța de diamond. Perfect. Un FNS. Cam atât. Hai să vă arăt. Pentru că avem nevoie de FNS. Uitați-vă. Scările au căzut, deci puteți să-i prindeți pe unii care poate cobor. Așa am făcut în episodul anterior, dar am ajuns în deathmatch cu 4 tipi. Și a fost destul de riscant pentru că toți au dat target pe mine. Nu știu dacă să-l postez și pe ăla pentru că pot să fac mai mult de atât. Ok, trebuie să facem neapărat noi jump-ul ăsta. Și dacă m-au zis acum pe mutul și vă rog frumos să o ignorați pentru că cred că toți aveți probleme în astea, mai ales cei care fac YouTube. O să-mi fac promovări mai mulți tipi. Cred că am făcut 40 de abonați, dacă nu mă înșel. Cel puțin eu când apăs, nu știu cum să vă explic. Pe videoul meu îmi apare că am 40 de abonați, dar când intru acolo îmi scrie 39. Deci e... Barna, ce să zic. Probabil că am făcut 40 și dacă n-am făcut o să facem. Deci o auziți pe motul și mai știu. Noi suntem 5 playeri și sincer nu vreau să dau fail în momentul ăsta de față cu sabie de diamond și full iron. Oh my god. După asta mă pun să filmez niște Skywars. Am deja 2 episoade de Skywars făcute, dar mai filmez eu pentru orice eventualitate, pardon. Suntem vulnerabili, mai ales dacă lăsăm sabie. Oh my god, începe de meciul, suntem 4. Nu e bine, full iron toți. Da, bine că scris get wrecked, a scris team get wrecked. Oh my god. Da, e lag, foarte mare lag. Nu! Nu target pe mine toți! Ala fac și-au. Nu! Please! Se bată ea. Trebuie să mâncăm repede. Nu! Lăsați-mă! Trebuie să fugim de tipii ăștia. Și o să-mi dea target ăla. Adică, what? Cum să-mi dea target? Mai sunt doar eu cu el. N-am săgeți. Da. Am murit, guys. Iarăși am ajuns în deathmatch cu unul. Am murit pentru că mi-a dat foc și nu mai am ce să-i fac. What? M-am murit. Dacă-l păcălim puțin așa. Nu!
my god! Mă întreb câte nu a rămas. Anyway, cam atât, fraților, cu acest episod. Lăsați like-uri, nu uitați, eu voi posta următorul episod. Eu am fost Alex. Și până data viitoare vă urez o zi bunicică.